1 martie 2021. Cel mai frumos mărțișor pe care îl putem oferi ar fi să alegem niște cărți potrivite copiilor, potrivite vârstei, fiecărui copil în parte, intereselor sale. Putem citi orice carte copilului nostru? Bineînțeles că nu. Și totuși, cum alegem o carte potrivită pentru citit? Acest parcurs îl vom face împreună. Vă invit să vă abonați pe canalul meu, 3 copii călători, și să urmăriți pas cu pas care sunt criteriile pe care le vom urmări atunci când alegem o carte. De multe ori am auzit mămici plângându-se de faptul că unul dintre copii, sau poate toți copiii, sau copii de diferite vârste pe care aceste mămici îi iau, nu sunt interesați de cărți. Acest lucru s-a întâmplat fie când erau mai mici, sau a continuat chiar dacă au înaintat în vârstă. Și totuși, care ar fi motivul? Vom vedea împreună care sunt motivele și care sunt soluțiile și întotdeauna să ținem minte cuvântul calitate și întotdeauna să-l asociem și cu simplitate, inclusiv în acest parcurs. Deci să călătorim împreună în această lume minunată a cărților. Vă aștept să vă abonați pe canalul meu 3 copii călători. Vă îmbrățișez. Pe curând!